Doarcea învățătoare! Doarcea învățătoare! Doarcea învățătoare, ia stați așa! Stați! Ce e, nea Vasile? S-a întâmplat ceva? Nu s-a întâmplat nimic. Ce s-a întâmplat? Da, tovarășa doctor e la dumneavoastră? Nu, e dusă cu cei mici în sat să aducă rația. Foarte bine. Am plecat. Da, unde plecați? Stați așa. Veniți încoace, că vreau să vă spun ceva. Ce-am aflat eu. Veniți mai aproape. Ăștia de la Europa Liberă spun că din cauza explozii de la Cernobâl cade carnea de pe oameni. Ochii schimbă culoarea, iar copiii se nasc fără mâini și fără picioare. E mai rău ca la război. Nea Vasile, asta e o bază conie, inventată de sovietici. Doamnă, în București a ieșit armata cu măștile pe față. Chiar nu știu ce să zic. Dumnezeu cu mila. Auzi, dar de Neanicu au zis ceva. Gorbaciov, credeți că vorbește cu Neanicu? Norocul nostru că radiațiile au ajuns în Occident. Ca minter, cine știe ce s-a întâmplat cu noi? Păi și ăștia ce-au zis? Ce să zic, că e nenorocire mare de tot. Acolo la Cernobâl, din cauza dușmanului ăsta, din nevăzut ăsta cu radiațiile, au murit sute de ostași sovietici care au fost trimiși să stingă focul. Oamenii prin jur după 3-4 zile au mutați de acolo. Dar ce a luat foc? A luat foc un reactor. Reactorul 4, așa-i spune. Și sunt și la noi radiații? Sigur că sunt, dar noi proști, de unde să știm? Rușii ăștia ne otrăvesc, ne omoară de vii. Da. Auzi, nea Vasile, matale ai făcut războiul. Sigur, da. Să fii sincer. Așa. E mai rău? Doamnă, păi în război vezi bomba și te cruci la pământ. Dar aici aerul ăsta pe care îl respirăm noi ne otrăvește, ne omoară de vii, ne bagă în pământ, ascultați-vă. Și Gorbaciov a zis ceva la străini? Până acum n-a zis nimic, dar trebuie să vorbească, că milițiile astea din lume știu ele ceva, dar nu știu tot. Trebuie să vorbească. Auzi? Dar niște miere n-ai să-mi dai și mie? Nu mai am miere, domnișoară. Mi-a murit tot terbinele otrăvite și chiar dacă aveam, nu vă dădeam dumneavoastră. Da. Că tot matale ziceai, nu? Că au ieșit albinele cu 2-3 capete. Din cauza norului, pentru nu vedeți ce nori sunt sus. Deci că nici nu știi care norul bun și norul cu radiații. Să vă duceți acasă, nu mai stați afară, că vă zăpăcește de cap norii ăștia, cu radiațiile lor, cu tot. Deci e adevărat. Da. Dacă așa zice Occidentul? Așa zice, da, să vă duci. Lapte mai duci la mașină? Nu mai duc, că am vândut valca. Nu mai mir primar laptele, că zicea că e amar. Și mai e ceva. Cum vă duceți acasă să dați hainele jos pe dumneavoastră, să le dați foc, că sunt pline de radiații. De azi dimineață sunteți tot cu hainele astea pe dumneavoastră. Dați fuga, fugiți repede și dați-le jos. Hai, Sărmâna, aveți grijă, să n-alunecați. Am plecat. Ce-o fi fost în capul nătângii? Ți-a zis că laptele e otrăvit. Am crezut că voi să-l bei. Asta, dracului, dacă eu ți-am zis că știu de la partid că totul e otrăvit, tu te apuci să speli rufe? Hai, mamă, lasă-mă. Ăștia de la Europa Liberă zic că hainele rețin radiațiile, trebuia să le spăl. Tot proasta ai rămas, le-ai lăsat afară. Și vorbește dracu mai încet, că te aud vecinii. Când ai ascultat tu Europa Liberă? A? Ce vrei, mamă?
Mi-au trimis de la fabrică cadă bună de fontă și fiul tu nu s-a încumetat nici până în ziua de azi să o montezi. Hai, nu mai răstălmăci cuvintele, că la asta te pricep. Zi când ai ascultat. Așa l-ai învățat, să nu facă nimic pe lângă casă. Eu ca proasta de dimineață până seara la cheremul tuturor. O baie vreau și o să fac. Știi din cât am muncit eu pentru funcția asta. Știi? Și ai avut și tu și 2 copii și pe măta aia nebună. Eu v-am ținut pe toți. Păi dacă salariul lui la tine vine. Nici măcar nu știu ce face pe barca aia. Mai Dumnezeu știe. Nu mai vorbim 2 peri. Nu uita că eu te-am făcut tovarășă respectabilă. Ajunge o curvă bețivă. Bunica, dar ce e Europa Liberă? Mă, Ana, ce ți-am spus eu ție de atâtea ori? Că tot ce vorbim noi e secret. Ce e secretul, Ana? Zi. Secretul e... Zi. Secretul... Secret atunci când nu trebuie să știe miliția. Dar mama nu e miliția. Taci, că ești ca măta. Să știi că toți vecinii cred că Ana seamănă cu tine. Până și nea Vasile a zis așa, care el spune că nu crede în nimic. Am zis mie, nu crede în mine. Dar orice, să știi că nu crede. Treci în casă. Hai. Așa. Dă-le educație, mamă. Zile ce e Europa Liberă. Taci dracului. Ne bași pe toți în pușcărie. Treci în casă. Treci pe pat. Nici când această țară n-a fost mai strâns unită și mai cutezătoare în fapte, în chemări, acestei revoluții statornic dăruită, pășind biruitoare spre comuniste țări. Avem în fruntea noastră un arhitect de geniu al unității, care de-a pururi ne cred. În vafra ta străbună, la capăt de mileniu, cu Ceaușescu Mamă! Du-te și adu niște apă. Nu avem doar sifon. Adu apă de pe pol. Hai că se trezește. Hai. Hai sus. Opa. Hai, sus pe pat. Hai de mine. Aoleu, ce greu. Dă-te mai în spate ca să poți să te pun mai sus. Dă-mi și perna aia. Gabriel, adu o pernă de dincolo să-i punem sub picioare. Da. Ți-a scăzut puțin tensiunea, dar e normal. Hai puțin mai sus. Hai. Ia, plecați voi de aici. Puțin rău. Ana Maria?
Adu-i lui mama o cărpășune, Diana. Eu nu fac asta. Spune Nelei să plece acasă. O să-ți lase în Torei cu în curând. Mamă, mi-e foame. Hai să facem mama mămăligă. Și să niște creambuși. Și eu vreau ceva de mâncare. O să te faci grasă. Nu o să mai încapi în uniforma aia. O să te facem prăjitoare la CAP. Lasă că e copil. Ce să-ți facă mama? Nu vreau nimic. În doapă, dă-i de mâncare. Bagă în ea. La anul la paradă ea o să fie cea mai grasă. Nu vezi ce picioare și-a făcut? Hai, mama. Pe urmă să zic că tot satul și ăia de la partid, ia uite ce grași sunt copiii tovarășului capitan. Păi normal că e în doapă cu mâncare din Occident. Faceți-a cășunată, papa. Vezi că nu e piele și os. Ia plecați de aici. Hai. Nu ești gras. Papa spune mereu că Mana Tângu, dacă nu scapi azi de copilul ăsta, ne faci pe toți de rușine. Bagă-ți mințile în cap. Ieri mi-a venit una la dispensar cu copilul cu dinții de lapte negriți. Alta a născut copilul mort. Și când au venit alea de la Comandamentul de Cercetare a Radioactivității, au găsit acolo unde a fost îngropat radiații mai mari. Da. Chiar așa de grav mai să dau miliția și nenicu cu mâinile în sân atâta vreme? Vreți doar să mă speriați. Vă-i rușine vă să am copii la vârsta asta. Și în continuare vă-i frică de ce o să zică gura satului. Că atât ați știut toată viața. Ce o să zică gura satului. Nu miliția, nu partidul, gura satului. Ți-am mai adus niște pastile de iod. Iar au trimis ăștia prea puține. Le dai dimineața la copii și iei și tu. Unde ai ținut mălaiul ăla? În camară. Să știi că mai mari probleme o să vă fac dacă scap de el. Mâine am control. Ți-am completat eu fișa. Și să știi că Ianis știe. Și chiar își dorește copilul ăsta. Da, proasta, dracu. Că de câteva săptămâni tot vorbim. Nu nimic, până se întoarce el acasă, uită. De un copil? Uite că nu vreau. Nu vreau și gata. Măi, Irina, ascultă la mine că eu am văzut și am auzit multe la viața mea. Ce o să zică lumea când o să te duci frumos la ziua armatei cu doi copii frumoși și deștepți de mână și în brațe o să ai un handicapat?
Ce o să zică tovarășa directoare de la școală când eu am pus parafa pentru tine toate lunile astea când nu ești gravidă? Suntem la câteva sute de kilometri distanță de explozie. Chiar crezi? Iar mă obligi să mă duc cu plocoane la miliție. Crezi că ești singura femeie de pe pământ care face asta? Așa că mai bine riscăm mușcăria. Uite că nu mă lasă conștiința. Ce e aia conștiință? Ea ți-au împuiat popii capul cu prostii? Dacă eu sunt doctor și sunt cu tine, tu nu ești ca altele care să-și bage între ele sau să se arunce de pe dulap ca să scapă. Uite-o că vine. Dă-o-mi paștele măsii de poartă și hai odată. Tovarășa, nu se închide. Cred că n-a mai fost dată cu vaselină. Și ce vrei, să o dai tu acum? Hai odată! Ana Maria, deschide. Ana Maria, deschide. Ana Maria, dacă nu deschizi, îi spun lui taică-tu și lui maică-ta ce ai făcut. Lasă că știi ce ai ascuns la mine sub pat. O să mă duc să-i deschid. Stai. Lasă să pleci acasă. Ana Maria, deschide odată. Lasă-mă în pace, mamă. Vrei să te faci de râs în fața tuturor? Deschide! Păi, lui mama, dar ce s-a întâmplat? Dar orice s-ar fi întâmplat, tu știi că mama nu te bate și nu te ceartă. Hai, ascultă pe mama. Paștele măsii de copil prost. Deschide odată! Tovarășa, doctor, eu plec. Ce să zică vecinii că se întâmplă aici? Eu nu mai vreau să mă duc să dau declarații. Stai aici că eu te dau pe mâna miliției. Te bag cu mâna mea în pușcărie. Stai! Uite, mama, și eu să fie părâtă. Ce fac? Deschide! Deschide când îți spun! Deschide! Gata, bunica! Gata! Taci din gură! Taci din gură! Hai cu mine! Taci din gură! Hai! Să nu te mai atingi niciodată de copilul meu. De-aia nu s-a dat Dumnezeu copii. O să spun eu ce a făcut fita. Nu, bunica, te rog! Așa a educat-o. Bunica, ai promis că nu spui bunica! I-a venit ciclul proasta și n-a spus la nimeni. Așa dezordonată cum ai învățat-o, am găsit la mine sub pat niște ciorapi de ei plini de sânge uscat. Ana Maria, să știi că la toate fetele în fiecare lună le curge sânge. Și nu e o rușine, mamă. Ui, lui mama. Ui, lui mama. E normal. Ui, iule. Gata, mă, gata. După cum mă devii femeie. Gata. Și eu când devin bărbat? Tu ești bărbat. Tu ești bărbatul meu. I-am zis să-mi țină secret. Bunica tot părăște. Să zică tata. Ui, mă, gata. O să se bucure. Fetița lui cea mică și frumoasă. Acum devine femeie. Gata, puie, nu mai plângi. Gata. Acum o să aibă și mai multă grijă de tine. Și eu ce mai am de făcut? Tu o să ai grijă de mine. Mi-e dor de tata.
Pleacă, pleacă. Pleacă să nu-ți facă și ție rău. Adu niște pături să punem în geam. Se vede tot din uliță, în perdeaua asta. Ciocan, cuie? Ajută-o. Și despre radiații ce se mai aude? Că la telejurnal n-a mai zis nimica. Păi, azi, de exemplu, am întârziat. Tovarășa doctor nu știa acum, află și dumneai. Am trimis un nou născut azi cu salvarea și miliția la Spitalul Budimex la București. Aoleu. A născut tovarășa Andronache? A, da, pe la 10:40. A născut un băiat cu o diformitate osoasă. Deci plexul era așa ieșit în afară. Ce rău îmi pare de femeia aia. Lăsați tovarășa că e tânără. Poate să facă altul. Au fost multe cazuri din astea? Mi-a zis tovarășul colonel de la institut că au mai fost adunați. Așa, din Moldova, Bucovina, Tulcea, dar exact nu se știe câți. Ce diformități prezenta? Ce să vă spun? Ca să înțeleagă și tovarășa învățătoare. Un monstru să te frească în naiba de așa ceva. Tovarășa, copil cu 3 degețele la piciorușe, cu un cap artifică, cu pieptul așa ieșit în afară. Un monstru. Era să-l scap când l-am scos. Și tovarășul Andronache ce a zis? Ce să zică? Nici bine n-a ieșit placenta, ca și snopit în bătaie, așa, plină de sânge cum era. Ei, vă dați seama la funcția lui. Ce rușine. Și situație. Păi, era venit de la București să-și vadă copilul, că știți că a fost detașat acolo și când copilul îl trimite... Îl trimite să-l cerceteze ea. Ce nenorocire, nici nu vreau să mă gândesc. Mă duc să curăț Lidianul ăsta. Lasă-l, unde te mai duci la ora asta? Oricum, acolo îl arunci. Tovarășa, trebuie să mă întorc la dispensar. Ai uitat ceva? Anestezicul. De ce mai avem anestezic? Lasă că-i faci pe Bibi. Nu să reziste. Lasă, e capră bătrână de acum, rezistă. Hai, Irina, nu-ți fie frică, nu e un capăt de țară. O să te doară puțin și pe urmă gata. O să mulțumești că ai scăpat.
Hai sus, aici. Așa. Hai. Da. În câte luni ești? În 3 sau 4 sau 5, nu mai știu. 3. Ai zis că ești în 3. Patru trecute bine, să știți. E la limită, dar merge. Hai mai repede că am treaba acasă. În 4. 4 sunt. Tovarășa doctor, eu așa crimă nu fac. Omor copilul, dar omor și pe ea. Mi-a spus că e așa înaintată sarcina, e aproape în 5 luni. Proasta dracului, dacă eu îți spun că îl scot, poate să fie și în luna 7. Tovarășa, o să intrăm la pușcărie și eu, dar și dumneata. Tu nu înțelegi că îl scoți acum? Acum îl scoți! Tovarășa, o să omor și pe ea, omor și copilul, lăsați 2 copii fără mamă. Proasta dracului, decât să pățească fiul ce-a pățit Andronache, mai bine înfund eu pușcăria, înțelegi? Să moară dacă e proastă și au trebuit copii la 40 de ani! Tovarășa, doctor, vă rog, puteți să mă dați pe mâna miliției, dar vă rog eu frumos, nu mă faceți să fac asta. Acum îl scoți, cum îți spun eu! Tovarășa, e aproape în 5 luni! Dați din gură! Dați din gură când te spun! Plecați dracului acasă! Te blestem să mori în chinuri! Te blestem să nu poți muri! Plecați! Plecați și gonilor! Criminalilor! Mi-ai distrus tinerețea! Mi-ai distrus viața animală! Ionela, treci încoace. Ia asta. Puneți și tu un pahar de țuică. Hai. De ce mă chinuiești așa, mamă? Cu ce ți-am greșit eu ție? Măi, Irina, fata mea, fetița mea. Niciodată nu mai fiu, mamă, niciodată. Nu înțeleg de ce mă urăști așa. Tu știi că eu îți vreau binele. Copilul ăsta nu e bun pentru voi. Tu ai o anumită vârstă. Ianis iese la pensie mâine, poi mâine și voi să aveți copil mic. Mai sunt și cazurile astea din ultimul timp. Aici tovarășa doctor are dreptate. Când cu radiațiile astea nenorocite e un chin să ai copii. Dar de ce nu înțelege nimeni? Copilul nostru nu o să fie un monstru. Copilul nostru o să fie sănătos. Și noi o să avem grijă de el. Și Ianis chiar își dorește copilul ăsta, mamă. Ianis nu e aici, Ianis e departe pe mare. Acolo e altfel. Natura e altfel, norii sunt altfel. Noi trăim aici în Coasta Roșilor. Dar fie ce-o fi, o să avem grijă de el. Prostuțo, cum crezi tu că poți să ai grijă de un handicapat? Eu-s bătrână. Ianis vine acasă odată la 6 luni și stă 2 săptămâni. Cum crezi tu că poți să ai grijă de un handicapat? Dar nu o să fie așa. Nu o să fie așa. Irina, mamă. Uite ce e. Să știi că și eu am făcut un avort. Bine, eram mai tânără. S-a întâmplat imediat după ce a murit tata lui Ianis. Cum era să fac eu un copil singură? Să cred 2 copii singură. Așa că am dat afară. Mie ne știe. Nu știe. Nu știe nimeni, numai nesuferita aia de soacră mea care l-a chemat doctor. 5 zile la rând am sângerat și ea n-a chemat doctor.
A adus veterinarul. Ăla m-a salvat. Mi-a dat nu știu ce antibiotic de pe la cai. 5 zile n-a știut nimeni nimic de mine. Venea Iani săracul la ușa mea și plângea. Era mic, nu înțelegea. Eu nu vreau să fac asta. Nu pot să fac asta. Eu nu sunt ca tine. Ba, tu ești exact ca mine. Ești puternică, ești frumoasă, ești deșteaptă. Ești o mamă mai bună pentru Gabriel decât am fost eu pentru Ianis. Nu știu de ce te plângi atâta. Oricum o să-l faci. O să crești un handicapat, că acum e prea târziu. Ce-i, tovarășă? Ai prins curaj de la un pahar? Dacă eu zic că face, face! Sarja învățătoare, am auzit la radio astăzi că în Marea Neagră s-a scufundat un vapor al Republicii Socialiste România. Cine-i? E Vasile. Ce vrea Vasile? Nu știu. Duceți-vă și vedeți. Nu, du-te, că nu i-am naiba pe toți. Du-te odată. Ți-e frică, Ionelu? De ce ai mai acceptat, Ionelu, dacă ți-e frică? Doamne! Doamne! Da, tovarăș. Ce doriți? Bine, dar tovarășa învățătoare nu e? De cât timp asculti? Ce să spun? N-ascult, nu știți că nu mai... Eu nu mai aud nimic, tovarășa. Nu mai aud nimic de atunci. Nu mai aud nimic de când a bubuit lângă mine. Nu mai bă pe prostul și zi. Ce să zic dacă n-am auzit? A murit. Tu să-mi spui mie dacă a murit. Cine să moară? S-a scufundat, așa e. Liniștește-te, S-a dragă. scufundat și tu știai. Ce să știu? N-ai auzit ce a zis? Că s-a scufundat un vapor. Tu știai, așa e. Liniștește-te, potolește-te. Cine să se scufunde? Nu știu nimic. Potolește-te, intră în față. Eu am venit să iau pâine și trec imediat. Dar nu e bună singură asta pentru că mă duc, dar nu e bună, să știți că mă rog la Dumnezeu. Irina, potolește-te. Vasile, ia fost. Lăsați-le că ea. Spune-mi tu ce știi. Am auzit la Europa Liberată la radio, tovarăș. Am auzit că s-a scufundat un vapor din Republica Socialistă România. Atâta ce că nu... Păi ce mă dracu aici? Ce ești la mine acasă? Ce-ai făcut aici, mama, prozar? Mai încet că te aud vecinii. Mă doare în cur dacă mă aud vecinii, nu vezi că sunt aici toți? Târg de vechituri, ce ești și tu ce ai? Ce e aici? Ce e cu bicicleta aia în mijlocul curții? Tu ce faci aici, Vasile? Ce bani? Mai ajut eu. Unde sunt copiii? Ia uite cum arăt și cada aia. Aceea am lăsat-o, aceea am găsit-o. Incredibil, de data asta nu vezi nimic la mine. Ia zi, ce-am mai complotat asta? Ce mama dracu mai pun la cale? Păi nu știți că eu n-aud bine. Știu, zice, nu trebuie să ajungă la partid. Ce-am mai spus? Dar, mama, Mai încet? Unde te crezi? Dă-te la o parte. Mai încet. Dă-te, mama, la o parte. Deci după ce ai luat casă în fundul pământului, acum nu mă lasă să intru în ea? Dă-te, femeie, la o parte. Ce dracu trebuie să... Ia, tu nu vezi nimic. De data asta nu e nimic de la mine. Da. Dă-i drumul acasă. Da. Deci poarta n-ai uns-o, cada a rămas tot acolo. Dă-i drumul acasă. Mă duc, da. Dracu de via. Ieși afară. Ia-ți lucrurile și ieși afară din casa mea. Nici vă fac când vorbesc cu tine, ieși afară. Ți-am cu ea copii. Ai venit acasă, simțeam că o să vii. Ai învins marea. Am învins-o, da. Hai să vedem ce v-a adus tata. Ai dus cu minți? Da! Ia.
Mama, să mai rămâi, că avem ceva de discutat. Ia uite pentru tine. Un trenuleț și pentru prințesa mea o rugăție. Hai, Ionela, du-te. Noapte bună. Ciocolata și un trenuleț? Tată, mecanic mă fac. Tată, uite ce frumoasă e! Îți place? Da! Ce să facă ea cu rochia aia? Unde s-o poartă? Taci din gură. Ai avut grijă de fete? Ce bun a fost. Mi-ai văzut ce greu e? În fiecare zi am parte de asta. Să ai grijă de mama. Ia supărată, bunica. Ajungea mai repede a oprit ăstea la graniță pentru un control de rutină. Și să nu fim purtători de radiație. Așa că e o prostie. Asta, cu radiațiile. La care graniță? La Focșani aici, la granița între Moldova și Muntenia. Ai mâncare. Aduci un par de țuică. Uite, ți-am luat o broșă de la Istanbul. Mă gândeam că o să o poți la botez, dar... Ah, ce frumoasă e. Nu trebuia să cheltui valuta pe prostiile astea occidentale. Asta nu cheltui nimic. Ai tu acolo la rezervă destulă valută. Aia pentru vremuri grele. Sper că nu l-ai cheltuit. Știe mama ce face. Da. Dai lumăta de toate. Ia-i lumăta tot. Tu știi că eu trăiesc cu salariul meu și cu rația de la stat, cu copiii ăștia? Nici n-ai ajuns bine și mămica. Ce? Ia și mănâncă. Sau nu gătesc ca măta? Normal când să gătesc. Că tu azi ești, mâine nu mai ești. Lăturile astea reci să le mănânci tu. Nu, stai jos. Stai jos la mine ca să eu dau ordine. Dacă nevasta mea spune că asta merit eu să mănânc, asta o să mănânc. Ce era, băiat sau fată? Ia-mă la repede! Așa te prost tu! Ieși afară din casă! Ia-te! Ieși că te plesnesc! Ieși afară în pașele mătii! Ieși afară! Ieși afară, ia copiii cu tine! Ieși afară! Acum ieși afară! Copii, veniți la data. Tata e obosit și trebuie să doarmă, da? La mâine dimineață ne jucăm cu mingea, mâncăm înghețată și ciocolată, bine? Înghețată și Să ai ciocolată? grijă de mama, să nu o lași. Mai bine i-ați arătat carnetul de note. Are dreptate bunica. De când cu norul de radiații, ea merită toate astea. Uite, ia astea. S-a făcut întuneric. Și tu nu vorbi așa că e bunica ta și cu notele are dreptate. Hai.
Când am mișcat vântul antena asta. Ce faci acolo? Dă-te jos. Cu tine vorbesc, dă-te jos de acolo, că o să cazi. Băi, la ușă vorbesc cu tine? E, băi, când îți spun eu să te dai jos. Dă-te la o parte, lasă-mă pe mine. Dă-te la o parte, lasă-mă pe mine. Dă-te la o parte, lasă-mă pe Mă mine. descurc și singură. Cine dracu l-a pus acolo? Vasile sau mama sau tu? Cine dracu? Cine le-a pus? Când îți spun eu că nu-i... Ia să văd. Ia. Hai că n-ai nimic. Îmi dai voie să sărut mâna? Lasă-mă mai târziu. Serios? Trebuie să-mi spui cu 20 de ani. Dacă îmi spuneai cu 20 de ani, nu mai gândeam. Dar acum... Ce? Ia-mă, cotosește. Ce era? Ce era, nenorocită? Voia să o fac. Ce era în Paștele mătii? Ai dat afară un copil, un suflet nevinovat. Nenorocitul. Te-ai luat după gura lumii. Și a lui mama. Că tu nu poți să gândești singură. Criminala aia ești. Nenorocitul. Irina, lițele pentru siguranță, unde le-ai pus? Stai liniștit. S-a luat curent. Cum?
Până mâine nu mai e lumină. La voi pe mare e lumină? E, da. Și la Istanbul? Cum e? Așa ca în vederi, cu multe culori și luminat? E frumos așa ca în vederi, da. Cu multă lumină. Parcă și oamenii sunt mai altfel. Gândesc mai repede, parcă merg mai repede. Mai zi. De Istanbul, mai zi-mi. Palmieri înalți pe străzi. Miros de portocali la tot pasul. Și mare peste tot.
departe de la Vasile. Nici n-ai venit bine acasă și se poartă ca un stăpân. Știi ce zice Vasile? Zice că Dumnezeul ăsta în care nu credeți niciunul dintre voi ne protejează și că în curtea noastră nu sunt radiații. Așa zice? Da. Și tu îl crezi? Da, îl cred. De ce să nu-l cred? Ține la tine foarte mult. Zice că ești ca un pusnic acolo pe mare. Că ești mai aproape de Dumnezeu decât noi toți de aici de pe pământ. Poate așa e. Habar n-am. De ce te îmbraci? Ce faci? Unde te duci? Te lasă inima să mă lași cu 2 copii? Te lasă inima să lași 2 copii fără mamă? Poți să spui măcar ce era, dacă era băiat sau fată? Băiat sau fată, ce era? Trebuie să plec. Dacă nu plec, și tu, și copiii, și mama o să aveți de suferit. De ce? Vreau să nasc copilul ăsta. Cum? Nu știu de ce simt. Nu, ce copil? Despre ce vorbești? Simt că o să avem un băiat. Era cât pe ce să-l arunc afară, dacă nu veneai. Niciodată nu știu când vii. Trebuie să plec. O să vină miliția. Maică ta a semnat că nu sunt gravidă. O să te ia și pe tine și pe mine. Irina, stai că nu te las să pleci. O să plec la mama mea până nasc. Mi-e dor de mama. Mi-e dor și de tata. Stai, ce cu tine? Eu nu... De ce vrei să pleci? Ascultă-mă ce spun. Vino încoace. Ascultă. Să-i spui Marcelei că a murit.
Să-i spui că m-a înghițit pământul. Ba nu, să-i spui că am plecat în străinătate, așa să-i spui. Nu, lasă-mă, ascultă-mă, cu tine vorbesc, uite-te la mine. Ui la mine. Nu, ascultă-mă tu pe mine. Vrei copilul ăsta sau nu? Zi, îl vrei? Normal că îl vreau. Actualitatea românească. E un început în tot sfârșitul. Timișoara e acum numele orașului românesc scris și pronunțat în toate limbile pământului. Timișorenii au ieșit în stradă pentru a le reaminti românilor și opiniei publice internaționale. Sunteți între timp la curent cu evenimentele dramatice care s-au desfășurat în ultimile 2-3 zile la Timișoara îndeoseb. Spun la Timișoara îndeoseb pentru că informații despre care vom discuta în cursul acestei emisiuni. Ulterior, însă, spre dimineață, tot mai mulți români se alătură grupului de maghiari care înconjurau biserica. Pentru ca, în cartierul universitar studențesc al orașului, să izbucnească o demonstrație autonomă. De aici încolo avem mărturia Timișoara. Primele informații despre demonstrația de sâmbătă, Agenția Germană de Știri, DPA, informația asemenea acestei nopți că unități ale armatei au înconjurat în cursul nopții Timișoara. Agenția DPA a relatat de asemenea, pe baza declarațiilor făcute de martori oculari postului de Radio Budapesta, că unitățile militare sunt sprijinite de vehicule blindate de transport. Sunt călători care se întorceau din România. MTI a relevat că miliția a făcut uz de tunuri de apă împotriva demonstranților. Un cetățean ceoslovac a văzut tancuri și străzi blocate. Agenția Associated Press anunța în cursul nopții că în momentul în care unitățile securității au încercat să le prime călătorii yugoslavi au informat la fel de agenția Associated Press că duminică dimineața tot orașul părea că se află pe stradă. Când au părăsit Timișoara la ora 2 după amiaza, coloane masive de soldați blocau circulația la principalele intersecții și erau necesare o importante pentru a părăsi orașul. Mulțimea compusă din 10.000 de persoane a spart librăriilor. Gata, a murit. Ai scăpat, ești liberă. Ocularii yugoslavi ne raportează că sâmbătă noaptea au departe Nu, mamă. manifestanții au spart. Nu e nimeni liber în țara asta. Au scos cărțile Ceaușescu pe stradă și au dat foc. Dar ce e libertatea, mamă? Ce faci, mă imiți? Nu te întreb. De ce? Aproximativ 5.000 de persoane au pornit în marș de centrul orașului. Deci prima agenție... Pentru că tu și tata... Zi și tu ceva. Lasă. Așa, pentru că eu și cu tactul ce? Te rog, nu mai da din picioare. Voi v-ați luat libertatea. Tata pe mare și tu cu Teo. Unde-ai fost? Această informație este conținută de altfel și în depeșa agenției Detaliu, care continuă singurul indiciu despre o evoluție neobișnuită l-a constituit un comentariu transmis Pare rău, mi n-am putut. 19 al postului de Radio București. În cadrul programului a fost introdus în mod neobișnuit un apel adresat cetățenilor țării. Ce tot faci? Mă uit pe geam. Nu mai da din picioare. Nu vreau. Hai, te rog, ia-l pe Teodor în brațe, frățiorul tău. Teo! Cheamă Teodor. Teo! Așa-i zicea bunica. Bine, Teo, hai, ia-l în brațe. Nu vreau! Ana Maria, dacă nu încetezi imediat, nu o să mai ajungem niciodată, tu înțelegi? O să pierdem nenorocitul ăla de vapor. Ana! Ana Maria, oprește-te! Ana Maria! Ana, stai! Treci în mașină! Nu vreau! Deci când zic, gura moții de copil! Treci în mașină! Nu vreau! Deci când zic, treci odată! Ești exact ca ea! Ești un balaur! Nu, tu ești exact ca ea! Ești copia fidelă! La conferința de presă de ieri cu cancelarul Kohl,
a declarat că există informații după care proteste au avut loc în mai multe orașe românești, adăugând că poliția secretă și armata se află în stare de alarmă. Mai mult, astăzi la ora 12, agenția TAS prelunde informații de la Agenția Maghiară de Presă. Stai să-ți aduc și o eșarpă să te pun la gât! Lasă, cu apă aia de pionier, nu e de ajuns? Ce faci, mai ai peste picior? Nu, că ești înaltă. Am învățat la cei mai buni. Ai luat cei mai prost de la bunica ta. Luam și de la tine dacă erai cu noi. Ana, ce faci? Dacă ce faci? Ce faci? Vrei să oprești pe tata și să pleci ea, nu? Tu nu înțelegi. Nu înțelegi că eu nu știu să aprind focul. Nu înțelegi că eu nu știu să spăl. Cine o să facă de mâncare? Cine o să care tata apa? Cine o să mă mai ducă la paradă? Păi stai că tu și... Și cine? Zic că bunica e moartă. Ai văzut-o, am găsit-o moartă. Mama e aici. Da, dar vrei să pleci iar. Tu nu ne mai iubești. Nu mai e aici. Sunt aici. La câteva mii de oameni. Demonstrațiile continuă în tot cursul zilei de sâmbătă și duminică. Au intervenit trupele speciale ale securității, miliției și ale armatei, la început cu gaze lacrimogene, aruncătoare de apă și bastoane de cauciuc. S-au tras rafale de avertisment. Demonstranții s-au deplasat apoi spre Comitetul Județean de Partid, cerând să fie primiți de către noul prim secretar Radu Bălan. S-a aflat că între timp ar fi sosit la Timișoara și Ilie Matei, fostul prim secretar la Timișoara. Draga mami, tu știi că dragostea nu cade niciodată. Tu știu că ea nu se poartă cu necuvință. Nu se aprinde de mânie, puiul mami. Dragostea toate le rabdă, toate le crede, toate le iartă. Dar de vreau dragostea ta. Tot ce-mi doresc e să-l prindem pe tata. Și pe urmă mai vedem noi. Iartă-mă, mama, dar mi-a fost dor de tine. Cine-i ultimul e un papă lapte?
acești stâlpi țin un pod? Da, mamă, țin. Lasă, mamă, că-l chem pe popa din sat și îi dau locația mea, plus mai e pușculiță. Mă ocup eu de colaci și mai am niște batiste ascunse prin dulap. Lumânare avem, că ar lua toate de la Istanbul. Lasă, mama, că ne descurcăm noi.